mecanică. Fă bălanică, vin golanii cu atitudine balcanică. CABRON și-a luat placă. Știi, dar de-abia acum începe să o desfacă. Dă 10 boxe de-alea mari și volumul la maxim să-i acopere pe lăutari. Yeah, și dăm și 2 de-alea bune, să urce pe scenă haterii să facă spume. Nivelul 1, 2, 3, 2 tare tare care frenul lui Andrei. Că ești în casă, în club sau pe frecvență, o mână sus e apelul de urgență. Și nimic nu mă scoate din stare, stare nebună care nu mai dispare. Că lumea da din numeri și din picioare, dau de tare. Când ne place o dăm tare, noi dăm culoare. Facem totul natural, spargem gheața de la mano. Noi o dăm tare, noi dăm culoare. Facem totul natural, spargem gheața de la mano. Mi se spune GW ghiș și ne trebuie să o dea tare. Atât de tare încât nu vezi nici la reluare. Replay, day play la motoare. Astă seara avem efecte speciale. În continuare îi pune și verde ca să-i dea culoare. Dar nu mult să nu pleci la culcare. 112 am un apel în așteptare. Sunt